Salutare și astăzi o să facem un nou video. Astăzi să reacționăm dacă râzi ești prost. Haideți. Tutorial de spart fața. Nu mai alerga, du-te în ușa mea. Fată, știai că ușa asta a fost montată de Dorel? Cum ți se pare? E foarte grea. Tati, pot să mă joc în cameră la tine? Da, dar vezi să nu spargi ceva. Du-te în camera ta. Hei, melodia mea favorită! Începe emisiunea Copiii au talent. La spart dinții. Uite, fata, o scoică vie. Ce drăguță e. Pocnica, vino repede, vino repede. Bună ziua, domnul Curcan, unde mergeți? Drum bun. Ajutor, rață nebună, fugiți, bă! Clătită, arată-ne figura aia cool. Headshot. Ușa e pe dreapta, foaie. Rața nebună atacă din nou. Fugiți, bă! Ia zi, bă, șmechere, te simți grozav că stai toată ziua cu pușca în mână? Nu. Dorel când era mic. Gata, șef, am schimbat becul. Co chciałaś? Tanti, pot să mă joc și eu pe telefonul tău? Alinuța, ai grijă să nu lovești camera video pe care am cumpărat-o azi, că e foarte scumpă. Ok, tati, poți să ai încredere. Deschideți! Poliția! Da, stați un pic! Imediat! Ce s-a întâmplat, domnilor polițiști? Sunteți arestată, doamnă, veniți cu noi la secție. Jucătorul român se apropie de poartă, nu este nimeni în apărare, șutează și fault! Fault! La mulți ani, chiflă, nu sufla tare că dai tortul jos. Bine ați venit la firma Dorel Corporation. Vă voi demonstra că oglinzile noastre nu pot fi sparte. Ce e, domnul Urs? Nu poți să te cațări la noi în copac? S-a cățărat! Băgă-mi telefonul la încărcat! La mulți ani, speriuța! Cadoul meu este o broscuță! Hai să mai ne uităm la un video, pentru că durează prea asta. Bravo, berbecuța! Arată-ne și nouă, de ce ai porecla berbecuța? Ia sperie-l, mă, pe Dorel! Și cum îți spuneam, fata, am fost cu pisica asta la plajă, dar pisica asta nu mai pe o parte la soare. Uite și tu cum s-a bronzat doar pe jumate. Tutorial de spart fața pe muzică. Bă, Dorele, sigur ții bine de scara aia? Sigur, șeful, puteți avea încredere în mine, bazați-vă pe mine, șeful. Astăzi voi da cu sare pe jos ca să nu mai alunece toți proștii. Bravo, Pocnica! Foaie, înainte să te arunci trebuie să spun ceva foarte important. Apa aia este foarte mică. Bă, ce mușcă puricele astea. Ce băie șmecher, ia vină mă încoa dacă ai curaj. Ce bă, fraiere, ești tare? Straguna despică mustățile. Șeful, puteți să mă ajutați să pun pizza asta cutie? Mulțumesc, șeful. Fugi, Dorele! Sunt ok, băieți, mi-a prins bine un masaj de înviorare. Oare va reuși agentul secret 00 Tirbușon să sară peste obstacol? Nea Piuliță, ce mașină tare ți-ai luat! Cât cai putere are? Bă, are exact un cal putere.
să înceapă jocul. Ce mă? Băga mea și telefonul l-a încărcat. Așa fac eu când mă uit la un videoclip în care dansează femei. Hui! Ce talent, ce echilibru, ce față spartă! Haideți, doamna profesoară, loviți cât puteți de tare! Bă, nu mai râdeți de mine și ajutați-mă să urc! Băi, amatorule, trebuie să mergi în picioare ca mine, învață și tu de la un expert. Mi-ai terminat casa, bă, Dorele, că vreau să mă mut în ea. E gata, șeful, acum puteți să fugiți, bă!